Încă 4 concurente în finala de la Panglică. Prima dintre ele, Neta Rifkin din Israel. Nu am știut ce înseamnă copilăria, sunt gimnastă de la 6 ani și nu știu să fac altceva, dar nu am pierdut absolut nimic. Mai mult, m-am calificat la Jocurile Olimpice și asta a însemnat enorm pentru mine, spunea Neta Rifkin, ajunsă acum la 22 de ani. Dacă nu mă înșel, ea a participat la două ediții ale Jocurilor Olimpice. Olimpice. Și în 2008 și în 2012 anul trecut, fiind purtătora de drapel a țării sale la ceremonia de închidere. A fost o surpriză plăcută a celor Jocuri Olimpice de la Beijing, fiind și foarte tânără. A prins finală la individual și la Londra, locul 7. Da. Ceea ce înseamnă foarte mult, ținând cont de participarea extraordinară la Londra. A unor gimnaste foarte valorate. Foarte dinamic acest exercițiu și a reușit să salveze acea relansare, dar din păcate... Foarte bine executat acest echilibru. Și a terminat cu un element de risc foarte bine executat. Neta Rifkin, o rusoaică stabilită în Israel și care obține puncte și performanțe pentru țara sa. Este vicecampioana europeană la măciuci în 2011. Va fi prezentă și la europenele de la Viena de la sfârșitul lunii mai. Medina Staniuța 17.600 și Alexandra Piscupescu 17.300.